Bună ziua! Astăzi vom face cremă de brânză Almet cu verdeață. Este o cremă de brânză, bineînțeles, de post, vegană, foarte delicioasă. Pentru această rețetă eu am folosit 100 de grame de caju hidratat, 200 de grame de iaurt vegetal, sare după gust, o legătură mică de pătrunjel verde și 1-2 linguri de fulgi de drojdie inactivă, care sunt opționali. Pentru început punem cajou hidratat 100 de grame, hidratat 4 ore sau chiar peste noapte, iaurtul vegetal 200 de grame, punem într-un blender sau, dacă nu avem un blender, putem folosi chiar un chopper sau chiar un mixer vertical. Adăugăm sare după gust. Și apoi blendăm cajou cu iaurtul cu sarea. Nu trebuie neapărat să obținem o pastă foarte fină, poate să fie și puțin mai cu bucăți mai mari așa de cajou, deci nu trebuie neapărat. Ajutăm blenderul, mai curățăm pereții vasului și mai blendăm. Pasta obținută o punem într-un bol. Apoi adăugăm pătrunjelul verde tocat, tăiat foarte mărunt, o legătură mică, câteva crenguțe, și fulgi de drojdie, așa cum am spus, fulgi de drojdie inactive, 1-2 linguri, care sunt opționale, putem să nu le adăugăm. Eu folosesc acești fulgi pentru că dau un gust de brânză preparatelor vegane, preparatelor de post, dar și pentru că au un conținut de vitamina B12, care este foarte importantă pentru vegani și vegetariani. Putem servi această pastă după ce amestecăm foarte bine. O putem servi pe felii de pâine cu orice altceva ne place. Este delicioasă. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!